Eu sunt Tudor și astăzi o să facem un mare unboxing pe Brawl Stars. Din păcate am deschis, o să vă arăt și o să vă zic ce mi-a picat în primele două conturi. Deci dacă le filmam și pe alea eram bombă, dar am uitat să filmez, dar o să filmăm decât pe acesta. Să sperăm că avem același noroc. Deci, o să vă arăt ce mi-a dat. Oricum, niște lucruri, pot să zic că chiar foarte decente. Foarte decente. O să începem în forță cu cadourile. Pentru că astea am avut cel mai mult noroc până acum. Hai, te rog, eu nu fi epic. Mamă, nu puteam stres fără pinul ăsta. Mythic Legendary. Skin pe Frank. Vezi că e bun skin-ul. Rar. Te rog eu, epic. Bă, vedeți că, sincer, chiar au fost bune până acum. Haideți să luăm și astea 10 star drop-uri. Mythic, bun, am început bine. Am început bine. Dau pe repede înainte că nu. Ăsta e contul cel mai mic. Bine, mă! Hai, Legendary, dă-mi ceva bun. Deci nu puteam stres fără da. Bine, let's go. Hai să luăm skin-ul și luăm după aia două hypercharge-uri. Skin-ul ăsta, sincer, nu mi se pare foarte... o să-i dau după aia echip. Imediat luăm și hypercharge-urile. Dynamite. Bă, pe skin ăsta, n-am skin pe contul ăsta, deci da, o să se merite. S-a meritat. Da, am skin ăsta pe Stu. Trebuie să-l upgradez pe Stu, sincer. Pe Stu se merită să-l upgradez pentru că am hypercharge și o să și pușăm. De ce îmi dai, frate, Star Power? Hai, să-mi dea și mie hypercharge-uri, dar două hypercharge-uri ca lumea. Hai. Ăsta sigur va ieși gen... Pe Gale. Bun. Nu știu ce face. Sincer, te rog eu, dăm un brawler care chiar îl joc. Colet. Fuck. XBL. Mâncava gura ăsta. Deci dacă n-aveam skin șmecher pe Bel, eu mâncava și nu. Acum, Rarity Description. Haideți să vă arăt ce mi-a dat și pe conturile celelalte. Adică, da, deja dacă n-aveam skin ăsta, sincer, nu jucam. Nu jucam. Trebuia să iau celălalt Star Power, dar contul ăsta e mai mult un cont de încerca glitch-uri. Join a new, un mare nu. Wait a second, bro. Am revenit cu un al doilea cont. Acesta este contul meu, pot să zic mediu. Pe contul ăsta nu mai știu ce am primit, dar am primit... deci, am primit în felul următor. Am primit, stați un Rarity Description, skin pe Spike l-aveam, cred, nu, l-am primit pe Byron. Am primit, nu, pe contul ăsta n-am primit. Oricum n-am primit aici pe contul ăsta chestii foarte bune. Bă, pe contul ăsta, sincer, nu o să stau molly de Dynamite. Deci am primit hypercharge pe 8-bit și am mai primit și pe Bere. Și n-am mai primit nimic wow. Skin-uri pe contul ăsta nu am primit. Din păcate, dar pe următorul cont, sincer, chiar am primit și pot să zic că chiar bun. Niște skin-uri chiar, bă, decente. Deci niște skin-uri
pot să zic ok. Am primit niște skin-uri ok și chiar îmi plac. Wow. Ok. Pe contul ăsta am și cumpărat Brawl Pass-ul. Vreau să cumpăr pe contul meu de 26.000 de trofee, dar s-a întâmplat ceva. Ok, deci pe contul ăsta am primit Hypercharge pe... Mamă, ce mai îndrăz chestia asta. Am primit skin pe Spike. Ce am primit? Am mai primit... Da, și pe contul celălalt am mai primit skin pe Surge, dar nu vi l-am arătat pentru că aveam... cum se numește? Uitați, Hypercharge pe Charlie. Ce am mai primit? Am mai primit... skin-uri am primit, da? Deci pe contul ăsta a fost cel mai bun cont dintre toate. Pot să spun. De ce pot să spun asta? Pentru că, uitați, intrăm aici. Am primit încă 2 conturi. Am primit încă 2 skin-uri. Și astea sunt chiar exclusive, ceea ce mi se pare chiar bun. Și chiar mi-a plăcut. Să vă pun. Gen e tic care aplaudă. Deci skin-urile astea 2 le-am primit și n-am mai primit nimic wow. Nu, n-am mai primit nimic wow. Skin-ul ăsta, deci, sincer, contul ăsta mi se pare cel mai bun dintre toate conturile. De-abia aștept să vină skin-ul pe kit să-l cumpăr. Și am 7364. Deci, dacă vreți să cumpărăm un skin legendar pe contul ăsta, puteți să-mi ziceți. Pentru că îl voi cumpăra. Da, și cam atât a fost. Nu o să mă lungesc mai mult. Pentru că nu prea am cum să mă lungesc. Videoclipul ăsta, și o să spun acum, îmi pare foarte rău. Pentru că nu... pentru că postez mai rar. Bine, acum am avut și o problemă. Dar am și o problemă cu YouTube-ul. Mă pune să mă autentific și îmi cere numărul de telefon și eu am dat toate numerele de telefon cu care am încercat și nu mi-a mers. Ceea ce nu prea îmi place chestia asta și o să-l pun pe Dynamite o să-l pun pe Dynamite aici cu skin-ul Romantic Dynamite. Așa că ăsta a fost videoclipul. La revedere!